Știi ce este banda izolatoare, cum se fabrică și cum acționează? Salut, pasionați de inginerie! V-ați gândit vreodată? Banda izolatoare, deși simplă, este esențială pentru siguranța și funcționarea aproape a tot ce ne înconjoară. Această bandă neagră colorată sau chiar albă pe care o găsim în instalații electrice, automobile și electronice. În spatele acestui rulou este o inginerie fascinantă, evoluție de zeci de ani și o știință ce previne accidente și menține energia. Ce este de fapt banda izolatoare? Banda izolatoare este un material adeziv care oprește trecerea curentului electric. Acționează ca o barieră între conductor și mediu, prevenind șocuri electrice, scurt-circuite și defecțiuni electrice. Pe lângă izolare, protejează firele de umiditate, abraziune, substanțe chimice și variații termice. Nu e destinată doar electricienilor, fiind prezentă și în telefoane, computere, mașini și nave spațiale. Dar cum a început totul? Banda izolatoare a apărut la începutul secolului XX-lea, odată cu nevoia de soluții eficiente pentru izolarea conexiunilor cauzată de electrificare. Anterior se utiliza bandă textilă, îmbibată în bitum sau lac, însă aceste materiale erau rigide și își pierdeau aderența la căldură. Revoluția a avut loc în 1946, când compania 3M, Minnesota Mining and Manufacturing, a creat prima bandă izolatoare din PVC. Inovația majoră a fost combinarea PVC cu adeziv din cauciuc sintetic, obținând un produs elastic, rezistent și foarte bine izolat. Banda a devenit populară în al doilea război mondial, fiind folosită la reparații militare și a rămas folosită de atunci. Dar cum se fabrică? Producția este un dans precis între chimie și inginerie. Totul pornește de la PVC, ales pentru flexibilitate, durabilitate și rezistență electrică mare. PVC-ul devine o peliculă subțire și uniformă. Apoi, pelicula este tratată cu plastifianți pentru elasticitate și adaptare la temperaturi între minus 18 și 80 de grade Celsius. Se aplică apoi adezivul din cauciuc sintetic, precum SBR sau butadien stirenic. Pe una dintre fețele peliculei, acest adeziv este modificat cu rășini care asigură aderență instantanee, chiar și pe suprafețe neregulate. Banda este lăcuită pentru rezistență la umiditate și UV, apoi rulată pe bobine ca aceasta. O curiozitate, cea mai frecventă culoare, negru, provine din pigmenți de carbon, ce asigură rezistență la căldură. Cum funcționează ea? Magia e dată de proprietățile dielectrice și mecanice. PVC-ul are o rigiditate dielectrică de până la 600 volți pe miime de inci. Creează o barieră pentru curentul electric de 127 sau 220 volți. Când înfășori banda pe un fir expus, aceasta izolează, formând un strat neconductor ce oprește fluxul de electroni. Ea sigilează zona împotriva apei, prafului și substanțelor chimice. Pe lângă faptul că întărește, deoarece, prin aderența la conductori, ea compactează și reduce vibrațiile care pot uza conexiunea. Eficiența depinde de grosime și calitatea aplicării. O suprapunere de 50-70% la înfășurări este esențială pentru o barieră continuă. Există o problemă, banda izolatoare nu rezistă mereu. În timp, căldura, soarele sau solvenții pot degrada adezivul ori PVC-ul, reducând eficiența acestora. Când ai schimbat banda izolatoare la o instalație veche, ai observat că fie adezivul a rămas lipicios, fie banda s-a întărit și destrămat. Dar banda izolatoare nu este toată la fel. Problema este că nu toate benzile izolatoare sunt la fel și fiecare variantă răspunde unor provocări specifice. Cablul din PVC sau vinil este cel mai folosit, potrivit pentru tensiuni joase și medii până la 600 mA. O găsești și în alte culori, nu doar negru, folosit pentru firele roșii sau verzi. Avem și variante din cauciuc, care se întind pentru a forma un strat suplimentar pe îmbinări. Aceasta se folosește deja la cabluri de înaltă tensiune și stații de transformare. Avem și banda de cambrajă lăcuită, din bumbac impregnat cu lac, rezistentă la 105 grade Celsius, folosită frecvent la motoare electrice. Avem și banda de mastic, care are un strat de material de etanșare, cum ar fi butilul, ce asigură o etanșare completă împotriva umezelii, ideală pentru instalații subterane sau exterioare.
Cea din PTFE sau teflon suportă temperaturi de până la 200 de grade Celsius și substanțe chimice agresive, fiind folosită în industriile aerospațială și chimică. Avem și cele din fibră de sticlă, foarte rezistente la rupere și temperaturi extreme. Deci, izolatorul este tipul de bandă izolatoare. Banda izolatoare din PVC este folosită în toate tipurile de izolație. Banda izolatoare din PVC este folosită peste tot. Banda izolatoare, toate tipurile de bandă izolatoare, toate tipurile de bandă izolatoare din PVC sunt folosite peste tot. Banda izolatoare din PVC este izolatorul folosit peste tot. Banda izolatoare complexă, folosită în spații minime și în construcții, protejează conexiunile în medii umede. Dacă ai înțeles importanța benzii izolatoare pentru siguranță, la ce ajută să izolezi un fir dacă instalația e prost proiectată? Mulți oameni ignoră încă etapa esențială a unei construcții sau renovări, proiectul electric. Doar că acesta este cel care stabilește cum va circula energia, unde vor fi punctele de consum, cum să eviți suprasarcinile și, cel mai important, cum să reduci riscurile de accidente, precum scurt-circuite și chiar incendii. Revenind la subiect, banda izolatoare evoluează. Ei bine, astăzi, benzile izolatoare ignifuge cu adezivi retardanți sunt obligatorii în avioane și centre de date. Versiunile termocontractabile combină izolarea cu fixarea mecanică. Sustenabilitatea a apărut, iar 3M și Hellermann Titan produc benzi din PVC reciclat și adezivi retardanți. Viitorul va însemna căutarea de materiale mai inteligente și ecologice. Cercetările explorează benzi cu senzori integrați care detectează supraîncălzirea sau nanocompozite de grafen pentru o conductivitate termică mai mare. În plus, biopolimerii derivați din plante pot înlocui PVC-ul, reducând impactul asupra mediului. Și nu se oprește. Unde? În era mașinilor electrice și a energiilor regenerabile, benzile pentru baterii de înaltă tensiune, de până la 1000 VT, evoluează rapid. Banda izolatoare este mult mai mult decât o soluție rapidă. Este un produs născut din nevoia de siguranță, evoluat odată cu chimia materialelor, devenind azi esențial în tehnologia care mișcă lumea. Indiferent dacă e pe stradă, la căști sau într-o stație spațială, funcționează mereu. Liniște ca energia să ajungă la tine fără riscuri. Dacă ai ajuns până aici și ți-a plăcut videoclipul, profită de ocazie să te abonezi dacă nu ești deja abonat, lasă un like și activează notificările. Dacă ți se pare interesant conținutul nostru, devină un membru ca să ne susții și să fii menționat în videoclipurile noastre. Iar dacă ești curios să afli mai multe despre cursurile pe care le recomandăm, accesează codul QR de aici din lateral sau linkul din descrierea videoclipului. Pentru a accesa oportunități de dezvoltare a abilităților care vă vor influența cariera. Ai bandă izolatoare acasă? Știai că sunt mai multe tipuri? Scrie în comentarii, vreau să știu. Aici, lângă, ai două opțiuni de videoclipuri interesante pe care trebuie să le urmărești pentru a-ți extinde cunoștințele și a-ți explora curiozitatea. Și dacă vrei să contribui cu noi, lasă un like, abonează-te la canal, activează clopoțelul și ia în considerare să devii membru al canalului. Asta e tot. Iubitorii ai ingineriei, un mare salut și ne vedem în următorul videoclip.